Construit la puțin peste un deceniu după încetarea celui de-al doilea război mondial, Sirena era un automobil asamblat în Polonia, la Varșovia, de către producătorul local FSO. Automobilul era un sedan micuț ce abia depășea 4 metri lungime și avea o greutate de 950 de kg. Șasiul și trenul de rulare era o copie după un automobil produs de DKV. Motorizarea a debutat la început cu motoare simple, 2 cilindri, cu 746 cm3 în 2 timpi, pentru modelele 100, 101, 102 și chiar 103. Din anul 1966 avea să beneficieze de un motor relativ îmbunătățit, cu 3 cilindri și având astfel o cilindrie mărită la 842 de cm3. Totuși, conceptul de construcție a rămas același, motor în 2 timpi alimentat cu un amestec ulei-benzină. Într-o oarecare măsură am putea să numim automobilul un fel de Trabant al Poloniei, a celor vremuri, nefiind prea departe de acesta nici datorită conceptului tehnic și nici în materie de linie de design sau de performanțe. Totuși, față de mașina S germană, Sirena 105 a beneficiat de o putere substanțial mai mare, micuțul motor reușind totuși să genereze 39 de cai putere. Tracțiunea se realiza pe puntea din față, ajutându-se de o cutie mecanică cu 4 rapoarte de viteză. Totuși, greutatea relativ ridicată o penalizează semnificativ, reușind să atingă o viteză de plafon relativ similară Trabantului, în jur de 120 de km pe oră. Nici despre reprize nu putea fi vorba, fiindu-i necesare 29 de secunde să atingă 100 de km pe oră. Deși există unele asemănări cu mașina germană, există de asemenea și diferențe notabile, iar aici am putea sublinia faptul că motorul Sirenei era răcit cu lichid, oferind o răcire superioară și un motor mai puțin zgomotos. O altă diferență era că Sirena avea motorul poziționat longitudinal. Mașina dispunea de un rezervor de carburant relativ mic, de doar 35 de litri, astfel putem spune că nici consumul nu era unul mare, lucru care avea o însemnătate deosebită în acei ani grei de după război. Fiind o mașină fără performanțe prea însemnate, nici sistemul de frânare nu a trebuit să fie prea performant, astfel mașina a utilizat frânarea pe tambur pentru întregul tren de rulare. Totuși, puterea slabă de cumpărare a celor vremuri și existența cortinei de fier au ajutat mașina să rămână în producție o lungă perioadă de timp, mașina fiind fabricată între 1956 și 1983. Modelul 105 în particular iese în evidență și prin ușile cu deschidere normală față de versiunile fabricate anterior, care aveau balamanele de deschidere poziționate pe montantul B al caroseriei și fiind astfel periculoase în utilizare. De asemenea, acesta pune selectorul de viteze la podea alături de comanda frânei de mână într-o poziție răspândită în acea perioadă. Automobilul nu era cine știe ce minunăție tehnologică, însă la fel ca și Trabant, Volkswagen Käfer sau Fordul T oferea totuși o alternativă de transport superior celui în comun și a rezistat în producție multă vreme, reușind să fie produs în numai puțin de 521.000 de exemplare. Iar, la final, trebuie amintit și omagiul adus acestui model de către cei de la Wheeler Dealers, care au restaurat o Sirena 105 și au prezentat-o ambasadorului Poloniei din acea perioadă, subliniind în acest fel importanța acestei mașini.